Când am vorbit cu doamna Dancovici despre prezentare, mi-a spus că ar vrea să vedem ce anume puteți să aduceți dumneavoastră persoanelor care sunt custodiate, de ce am avea noi nevoie și cum putem să ne ajutăm reciproc, pentru că scopul este unul comun. Care aș vrea eu să fie mesajul este că rolul dumneavoastră este unul esențial. Fără dumneavoastră nu am putea să ajungem la reintegrarea socială. Foarte important pentru noi este strategia de reintegrare, strategia națională pentru prevenirea recidivei, care a fost aprobată anul acesta și sunt câteva dintre obiective. Știu că este un pic mai tehnică prezentarea mea, însă este important pentru noi să știți că sprijinul dumneavoastră este inclus și în strategia națională pentru prevenirea recidivei. Și aici sunt câteva obiective importante unde puteți veni și puteți ajuta, în special în organizarea unor întâlniri între copii și familiile acestora și deja faceți lucrul acesta. Și prin prezența dumneavoastră încurajați păstrarea relațiilor de familie între persoanele condamnate și familiile acestora. De asemenea, asta fiind ca și componentă de prevenție, iar ca și componentă de asistență post-detenție, există un obiectiv în care sunt implicate și asociații, ONG-uri și culte religioase și implică furnizarea de servicii de asistență post-detenție și centre de incluziune socială. Am ajuns la beneficiile colaborării și sunt foarte multe, am stat să mă gândesc mult exact pe care să le trec. Și cred că cel mai important este reducerea recidivei și obiectiv la care vrem cu toții să ajungem și ca persoanele pe care le sprijinim să reușească să se reintegreze în societate. De asemenea, ceea ce dumneavoastră mai faceți este că îmbunătățiți climatul din penitenciare. Prin prezența dumneavoastră acolo, le dați o stare de bine persoanelor condamnate și ele ajung mai departe în cameră și se reduc tensiunile și conflictele care pot apărea. De asemenea, creați o punte între penitenciar și comunitate. Dumneavoastră sunteți comunitatea, noi suntem penitenciarul și cumva ajutați cele două lumi să se întâlnească. Și pentru că avem o colaborare cu o asociație, Asociația Dincolo de Succes, pentru că doamna Dancovici m-a rugat să prezint și niște modele de bune practici la nivelul sistemului și cu ce ați putea să mai veniți. Ei ajută la dezvoltarea profesională a personalului prin cursuri. În continuare să prezint câteva modele de bune practici și aici sunt 4 centre de incluziune socială. Nu știu dacă avem de la Prison Fellowship reprezentanți. Da. Avem, da. Și dacă cred că știți mult mai bine decât mine cum funcționează. Aici am prins 4 centre care oferă servicii inclusiv psihologice, cazare, muncă și în continuare să vă mai prezint pe scurt 4 proiecte ale unor asociații cu care colaborăm. Fundația Svasta are un proiect prin care ajută tinerii, și copii ai căror părinți se află în penitenciar, în sensul că le oferă burse, însă sunt condiționați să aibă o anumită medie școlară. Și asta mi se pare foarte important pentru că îi încurajează să învețe și să se țină de școală. Fundația Stânca Veacurilor ajută la realizarea de întâlniri între deținute și copii, ceea ce și Fundația Pater Noster o face în mod constant.
Și un proiect care este cumva aproape de activitatea mea de la ANP este proiectul Adoptă un minor, derulat de Serviciul Umanitar pentru Penitenciare, care se derulează în Centrul de Detenție Brăila Tichilești și Centrul Educativ Târgu Ogna, și diverse persoane din comunitate adoptă, cu ghilimele de rigoare, un minor pe perioada cât este în detenție și îl ajută cu diverse pachete, haine igienice, îl vizitează, pentru că sunt foarte mulți care nu sunt vizitați. De asemenea, foarte multe dintre asociațiile cu care colaborează sistemul penitenciar desfășoară programe structurate, cum și Fundația Pater Noster desfășoară programul Studiu Biblic. Sunt foarte importante și acestea pentru că îi ajută să-și creeze o structură și sunt importante pentru ei. Și o să închei cu ideea o să reiau ideea că este importantă o colaborare între sistemul penitenciar și organizațiile neguvernamentale, asociații religioase, voluntari din comunitate, în contextul dificultăților care există acum în sistemul penitenciar. Și acestea ar fi faptul că personalul din sectorul reintegrare este foarte puțin, adică există la nivel național o încadrare de 77%, poate părea mult, însă sunt penitenciare unde este sub 50% și atunci aportul dumneavoastră este foarte important în programele pe care le derulați. Din păcate, numărul de persoane custodiate este în creștere. Chiar dacă recidiva este în scădere, din păcate numărul lor crește. Totodată, fiecare persoană are anumite nevoi și toate demersurile trebuie individualizate la nevoia fiecăruia. Și putea veni în ajutor cu materiale necesare activităților de reintegrare, ateliere ocupaționale, ceea ce deja Fundația Pater Noster derulează la Penitenciarul Târșor. Și o să vă las cu acest mesaj în care eu chiar cred foarte mult și cred că cu toții ne dorim să avem în preajma noastră oameni care au valori asemănătoare și care își doresc să facă un bine în continuare. Vă mulțumesc foarte mult pentru toată implicarea și vă transmit întreaga apreciere. Mulțumesc!